Salut! Astăzi, pâine pufoasă cu brânză. Hai să vedem cum am făcut. Într-o cărticioară am vărsat 150 de grame de lapte integral, l-am încălzit puțin, 25 de grame de drojdie proaspătă, pe care am dizolvat-o cu 3 linguri din laptele călduț. Am adăugat un vârf de linguriță de zahăr și am amestecat până s-a dizolvat bine drojdia. Am adăugat 3 linguri rase de făină și am amestecat cu un tel până s-a încorporat, devenind ca o pastă. Am acoperit-o cu puțină făină și am lăsat-o la dospit până s-a crăpat făina de deasupra. Când drojdia a crescut destul și făina a crăpat, am adăugat în bolul malaxorului 500 de grame de făină Manitoba, 50 de grame de pecorino și 100 de grame de parmezan. Drojdia, laptele călduț și piper după gust. Am început să frământ la viteză minimă pentru a amesteca puțin ingredientele. Apoi am adăugat 5 ouă, unul câte unul, așteptând ca aluatul să absoarbă ouăul adăugat înainte de a-l adăuga pe următorul. Când aluatul a absorbit toate ouăle, am adăugat 50 de grame de unt la temperatura camerei, tăiat cu bulețe. La fel ca ouăle, l-am adăugat în 3 ture, puțin câte puțin, și așteptând să fie absorbit. Când aluatul a absorbit tot untul, am adăugat 50 de grame de ulei de măsline, la fel, în 3 ture. După ce ultima tură de ulei a fost absorbită, am adăugat 10 grame de sare și am continuat să frământ la viteză medie timp de 10 minute după ceas. Va rezulta un aluat fin și deloc lipicios. Eu am făcut 2 pâini, de aproximativ 600 de grame fiecare, așa că am împărțit aluatul în 2. Am făcut câteva împăturiri pentru a da forță aluatului și am format o bilă. La fel am procedat și cu a doua bucată de aluat. Am așezat aluatul în mijlocul unei tăvi cu diametrul de 19 cm și înălțime de 6 cm. Lăsați pâinea la dospit până ajunge la 2 cm de bordul tăvii. Am copt pâinea la 170 de grade Celsius, modalitate static, timp de aproximativ 40 de minute sau până trece testul cu scobitoarea. Când pâinea este gata, lăsați-o să se răcească bine înainte de a o tăia. Și cam așa arată pâinea cu brânză. Și cam asta a fost rețeta de săptămâna asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, părerea voastră pozitivă sau negativă în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem săptămâna viitoare. Salut!